Salut! Începusem să lucrez la un articol care se numește Empleator în spaniolă și în limba română angajator. Dar vorbim pe Facebook cu cineva că mai vin și așa vești după în toate direcțiile și mai dai atenție și într-o parte și în alta. Am postat eu aici acum vreo 14 ore faptul că am tradus din spaniolă în română articolul relațiile de muncă și cineva a intervenit pe aici și am vorbit noi câte ceva și na, tocmai spuneam că uite eu de primvara lui 2017 cam de astea bigudesc așa mai pe curat că pe tot felul de maculatoare bigudesc de când mă știu. Și am pus aici linkul de la pagina asta care asta. Aici e o listă cu contribuțiile mele în Wikipedia. În Wikipedia în limba română, aici în prima parte și mai jos în Wikipedia în limba spaniolă. Deci de aici în jos contribu în Wikipedia în spaniolă, da. Aici sunt contribuțiile mele, mă rog, ce contribuți, ce am făcut eu pe acolo, pe la articolele în limba spaniolă. Și vreau să explic un pic cum se folosește chestia asta. Pentru cine are curiozitatea să vadă ceva contribuții de ale mele, că da. Hai să vedem. Deci mă întorc la. A, nu. Nu, nu, rămân aici. Deci, ca să poți să vezi. Deci, asta e aici. Ultimul dintre articolele pe care le-am publicat se numește Autonomia de voință și este creată prin traducerea paginii Autonomia de la voluntate. Și pe ăsta dacă dai click, și pe ăsta dacă dai click, și aici dacă dai click, parcă, ia să văd aici, da, Autonomia de voință, și aici scrie ora la care a fost publicat, da, ora la care a fost publicat, data și creată prin traducerea paginii Autonomia de la voluntate. Și aici, cine vrea, dă click și ajunge la versiunea care era la zi, la momentul în care am făcut eu traducerea, adică ultima la rând ea asta este versiunea din 18 septembrie 2022. Deci dacă deci apăsăm aici și acum ne ducem aici și ajungem la versiunea la cum arată articolul după care am tradus eu din versiunea în limba spaniolă. Da. Și aici, dacă ne uităm la istorial, vedem că ultima dintre versiuni era aia după care am tradus eu, 18 septembrie 2022. Și aici sunt mai multe date cu cum a fost editat, cine și când a făcut diverse operațiuni de editare, pentru că și o virgulă, dacă o schimbi, se înregistrează aici că ai făcut ceva și apare ce anume ai făcut. Da, și nu se folosesc numele, nu toată lumea folosește nume de descifrabile, să zicem așa. Uite, pe aici sunt
niște numere de identificare ale calculatoarelor sau ale telefonilor, dar la nevoie specialiștii știu să găsească cine a făcut vreo trăznaie pe acolo și chiar citeam zilele trecute că cineva a făcut pușcărie, nu știu pentru ce. Ce intervenție, ce reintervenție a făcut pe, nu mai știu pe unde, mai zilele trecute citise. Da. Deci, asta este felul în care se... Iar acum, dacă mă întorc înapoi așa, din asta ar trebui să ajung aici. Deci închid asta, da. Și ori dacă apeși aici, dacă apeși aici, ajungi la versiunea la zi. Nu, la versiunea, da, la versiunea la zi. La ce e pe fața care o vede toată lumea la Wikipedia și dacă apeși aici, apare apare așa, versiunea care se păstrează, asta rămâne nemodificat. Cealaltă, asta, dacă cineva intervine mâine și mai adaugă ceva sau mai scade ceva de aici, păi mine, cine o citește modificat. Cealaltă rămâne așa, conservată cum am tradus-o eu. Bun. Aici oamenii trebuie să înțeleagă că termenii care apar cu roșu pe aici nu au încă versiunea în limba română. Și atunci, cine ajunge pe aici trebuie să deschidă și în alte limbi, dar articolul ăsta nu avea decât în spaniolă și acum are în spaniolă și în română. Dar sunt alte articole care au versiuni și în engleză, și în franceză, și în italiană, și în alte limbi europene, cel puțin. Și atunci, așa ar fi ideea ca omul să se documenteze de unde poate el să se documenteze mai bine ca să știe și el. Adică, de ce alții să aibă și noi să nu avem date despre dreptul privat? Mă rog, poate ori fi la Academia Română sau în altă parte, dar eu lucrez aici pe Wikipedia, nu în altă parte și aici mă interesează ca cel care găsește, cum să zic eu fiind de profesie șofer, în profesia noastră legislația o citești adică apare în 24 de limbi. Ia să vedem noi aici, în Google și hai să zicem directiva 2015. În 2002 15. Ce-am făcut, mă știți? Eram aici. Directiva 2002 15. Ce e? Deci, aici. Deci eu ca șofer am lucrat și lucrez sub o legislație care este scrisă în 24 de limbi. Și am interesul ca să cunosc și eu la fel de bine legislația ca toți ceilalți colegi
din traseu. Pentru că dacă nu cunoaștem toți, dacă nu cunoști și eu la fel de bine ca ceilalți, ca la jocul de cărți sau ca la șah, ceilalți te prostesc cumva. Nu? Și atunci, când citești un text ca ăsta așa, ajungi aici la timpul de treabă. Și trebuie să știi și tu ce înseamnă timpul de treabă. Sau ajungi la persoană. Trebuie să știi și tu ce înseamnă cuvântul ăsta. Ajungi la ia să vedem. Mergem aici mai jos. Ajungi la timpul de disponibilitate. Trebuie să știi ce este la, cel puțin la fel de bine ca ceilalți. Dacă știi mai bine, e mai bine pentru tine. Loc de muncă. Poate toate astea care trabajador mobil, conductor autonom, toate chestiile astea trebuie să le știi, indiferent în care limbă, trebuie să însemne același lucru. Și trebuie să le știe, trebuie să le știi cel puțin la fel de bine ca ceilalți, cum ziceam. Și lucrurile astea nu le găsești în Dex, să zicem, ca român, timpul de descans sau relațion laboral, poftim. Relațion laboral este un articol pe care l-am tradus eu ieri. Asta. Relațiune laborale l-am tradus eu, l-am pus, na, mă rog, ieri, tot pe 8, dar la 12 noapte, la trecut din 12 noapte, dinspre 7 spre 8. Și atunci, cel care citește în limba română, chestia asta, când ajunge la cuvânt, la relații de muncă aici, nu mai știu unde era, ia să văd dacă nu m-am uitat eu la ce punct era și la ce. Nu m-am uitat la ce mă uitam. Da, și când ajung la relații de muncă, dacă citești doar cuvintele sterpe, așa, relații de muncă, fără să știi conținutul, ca ceilalți colegi de profesie, cel puțin ca ceilalți, atunci, da, ceilalți profită de tine, că n-au cum să... Cum ziceam, ca la cărți, ca la poker, că poker e pe bani, dacă te văd ceilalți că nu știi, na, să nu știi, stai și tu acolo pe un scaun și pierzi la bani. Ești... pradă ușoară pentru ei. Da, îmi pare rău că nu m-am uitat unde văzusem chestia cu relație de muncă. Ia. Aici o văd mai repede dacă este. Nu știu, n-am...
Da, mă rog, aș putea să iau alte exemple, dar ăsta era chiar avea legătură cu ultimile articole pe care cu ultimele articole pe care le-am tradus, unul dintre ultimele articole. Tiempo de trabajo, trabajadores nocturnos. Muy social. Qué me nervioso. No, mă rog, asta era ideea. Că eu cred că fiecare are interesul să nu fie prost. Să nu fie mai prost ca ceilalți, cel puțin. Da. Și aici este o listă destul de lungă de contribuții ale mele la Wikipedia în limba română. Toate au legătură una cu alta. Toate se regăsesc în textele pe care. Deci, când traduc, să zicem așa, relațiile de muncă, aici conține și termenul angajator. Și termenul angajator nu are versiune în limba română. Adică este tocmai ăsta la care lucrez eu acum și pe care vreau să-l traduc imediat ce termin aceea. Bine, în seara asta nu știu dacă mai am timp. Aici e versiunea în limba rusă și vreau să-l traduc în limba română. Cum fac ca să-l traduc? Apăs pe butonul ăsta aici și mi se deschide un suport de tradus. Am început eu un pic mai devreme și am păstrat ce a început să fac pe aici. Da. Și după ce îi fac versiune în limba română și public, atunci apare că există și în limba română și atunci o să apară aici. Îl adaug la contribuțiile mele. Bine. El apare oricum în Wikipedia, dar eu îmi țin o lista mea separată. Da, cam asta e ideea și ea. Și mai este în partea de din jos. Nu mai știu dacă am spus. Ah, da, am spus. Da, contribuțiile mele pe Wikipedia în limba spaniolă. Și aici, în ultimele zile, uite, aici am pus niște link-uri la articolul relații laborale. Aici am tradus în limba spaniolă localitatea mea de naștere, localitatea de naștere a tatălui meu, localitatea în care îmi am eu domiciliu în țară și tot așa. Și aici alte disidenția cubana. Aici am transformat anumite termeni în linkuri pentru că am tradus din spaniolă în română Osvaldo Paya, Proiecto Varela, disidenția cubana, disidența cubaneză, José Daniel Ferrer. Și am avut nevoie de ca niște termeni care erau un text să îi transform în link-uri. Și după cum se vede și aici, tot de prin 2017 am contribuit cu câte ceva. Da, deci o să mă opresc aici. Nu știu dacă am fost clar, nu prea reușesc eu să fiu clar în explicații, da. Asta e, încercarea, cum zic, omul încearcă să facă, dacă reușește bine, dacă nu,
face altul mai bine.